Anul 2024, despre pasiuni și despre dorințe de viitor, dentarismul impus de munca remote. Deși iubesc foarte mult ceea ce fac, dar de ăștia sunt extrem de dezamăgită. Bună tuturor și bine v-am regăsit pe canalul meu în noul an care sper să ne aducă foarte multe bucurii tuturor, anul 2024. Vă doresc un an plin de sănătate, bucurii și realizări. Așa cum ați observat în ultima vreme, intenționez să fac o serie de daily vlogs. Nu știu cât o să țină, dar îmi doresc să țină cât mai mult și în fiecare vlog intenționez să inserez niște detalii despre viața personală, despre muncă, despre viața de zi cu zi în general, despre pasiuni și despre dorințe de viitor. Cum mai bine să facem asta dacă nu la o cafea? Deși nu este un subiect nou, dar este un subiect care pentru mine are o mare greutate, astăzi vreau să vă împărtășesc un pas important în călătoria mea de wellness și cum intenționez să combat sedentarismul impus de munca remote. Lucrând în IT, sedentarismul este o provocare constantă. Deși iubesc foarte mult ceea ce fac, mă străduiesc mereu să găsesc modalități de a rămâne activă. Astăzi vreau să vă împărtășesc ultima mea achiziție care mă ajută în această luptă. Înainte să începem, vreau să vă spun că eu fac sport acasă dinainte de pandemie. De ce m-am apucat de sport acasă înainte de pandemie și nu în pandemie ca toți oamenii normali? Nu mă întreabă nimeni? Ei bine, pentru că eu obișnuiam să merg la sală de cel puțin 4 ori pe săptămână. Și de cele mai multe ori depășeam numărul ăsta. Am avut norocul să mă aflu mereu în proximitatea unor săli de sport. Ca să vă faceți o idee, pentru cei care sunteți din Cluj și știți unde este sala de la Big Fitness, cred că este și acum, eu stăteam la etajul 1 din blocul de lângă și vedeam direct în sală din apartamentul meu. Mergeam mereu gata echipată, iar în sală doar îmi puneam pantofii de sport și mănușile și mă apucam de sport. Până ieșeam din bloc și până mă apucam de sală, nu exagerez, dar durea aproximativ 7 minute, nu mai mult. Și asta pentru că mai mereu eram gură cască la ce a mai apărut prin Big și ce mai e de vânzare. Acum că vine vorba de sală, vedeți și voi cum arăt, nu eram o fiară care să caute aparate și să facă sport non-stop și nu propovăduiam sportul la toată lumea, cum nu o fac nici acum. Am făcut mereu sport pentru mine, cât mi-a făcut bine, cât am simțit că pot și cât aveam nevoie. Însă un lucru ce nu mi-a plăcut și pe care l-am schimbat prin 2018 a fost să-mi iau un antrenor. Am mers câteva luni cu el spre un an, dar am simțit mereu că nu este pentru mine. Antrenorul acesta pe care l-am avut mă făcea de multe ori să mă simt în plus la orele de training, pentru că era mai mereu în discuții cu alți antrenori, absolut orice era mai interesant decât exercițiile pentru care plăteam până la urmă. Mi se întâmpla destul de des să mă corecteze alți oameni din sală când făceam anumite exerciții și am zis gata. Eu de astăzi renunț la sală, nu mă mai duc. Oricum, eu mergeam mai mereu singură și nu mergeam să socializez sau să cunosc oameni noi. Tot ce îmi doream era să-mi iau doza de mișcare și de bine și să mă întorc la activitățile mele. Așadar, m-am retras și am început să caut programe de sport, de fitness pe YouTube. Am găsit la o simplă căutare o tipă din Statele Unite, Sydney Cummings se numește, care făcea antrenamente specializate pe grupe de mușchi. Exact așa cum lucram la sala de sport, doar că acasă. Vreau să vă spun că 3 ani am lucrat doar cu 2 gantere de 2 kg și a fost grozav. Doar în ultimii 2 ani am schimbat cele 2 gantere de 2 kg cu alte 2 de 3 kg și una mare cu greutăți dintre acelea interschimbabile de până la 10 kg. Din Lidl am cumpărat tot echipamentul ăsta. Eu personal nu am nevoie de mai mult. Este suficient acest echipament și greutatea corpului meu ca să pot simți că mi-antrenez corpul. Asta este și un reminder pentru toată lumea care procrastinează făcutul de exerciții fizice. Nu aveți nevoie de mai mult până și greutatea corpului vostru este mai mult decât suficientă. Acum, desigur, pentru lifting, pentru cei care sau cele care vor să ridice greutăți, care vor să facă performanță, creșterea masei musculare într-un timp mai scurt sau au nevoie să lucreze la aparate, bineînțeles că sportul acasă nu prea te ajută. Bine, asta dacă nu ai o imensă casă cu o sală de sport. Eu locuiesc într-un apartament mic și pentru cineva cu nevoile mele este suficient.
Revenind la firul ierbii, ce voiam să sumarizez este că petrecându-mi cel mai mult timp în casă, evident sunt sedentară, chiar dacă fac 3-4 workout-uri pe săptămână. Nu este de ajuns. Sedentarismul nu este combătut așa, mai ales că în restul timpului eu nu ies prin natură, să merg foarte mult pe jos, nu fac absolut nimic de genul ăsta. Așa că de Crăciun mi-am făcut o poftă nebună de altfel, la care nici nu îndrăzneam să visez și mi-am cumpărat o bandă de alergat, sau mai bine o bandă de mers pe jos în casă. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance, dance. I just wanna clap, clap, turn around, dance, dance. I just wanna have fun, turn around now. I just wanna have fun. Haideți să vedem cum se prezintă live. Pentru prima dată banda, încă nu i-am scos folia. Aici nu arată tocmai bine pentru că am tras de chestia asta de aici și s-a deslipit toată și se duce până departe, cam până pe aici, bine. Nu îmi place. La mijloc, iarăși, folia se dusese și are un spațiu micuț în care se va desprinde. Chiar se va desprinde curând. Foarte mult ulei care nu știu de unde a apărut. Zona asta arată foarte urât, crăpată, golurile astea arată tare, tare rău. Cred că aici se va desprinde prima dată. Da. Partea din față, dacă se vede pe cameră, este foarte, foarte zgâriată și este o zgârietură mare de tot. Începe de aici și cam până aici. Mai mult ulei. Da. Nu sunt foarte impresionată, recunosc, dar să vedem, poate când mă așez pe ea o să fie mai bine. Totuși mă sperie un pic uleiul ăsta aici. Deci poate e normal, nu? Nu știu. I just wanna clap, clap, turn around. Este o bandă de alergat normală, cred că eu având 50 de kg pot alerga pe ea, dar cineva de 80-90 de kg nu poate și nici nu ar trebui să alerge pe o bandă dintre asta. Banda are 55 de kg și zona de alergat este de 50 de cm pe 1250. Îți afișează viteza, timpul, caloriile și distanța și sunt destul de precise sau, mă rog, cam cât de precis este Apple Watch-ul meu pentru că mereu le compar. Banda a costat 2550 de lei, am luat-o de pe site-ul fitlife.ro. De ce o bandă de mers pe jos în casă, într-un apartament, în loc să mă duc la o plimbare? Pentru că nu am timp, dar totuși știu cât de sănătos este să faci mișcare și să mergi pe jos. Este foarte sănătos. Mersul pe jos este o activitate fizică de intensitate moderată, recomandată de toți specialiștii în educația fizică și toți nutriționiștii. Este cea mai naturală formă de sport pe care o știe omul. Toți specialiștii sugerează 150 de minute de activitate moderată pe săptămână, ceea ce se traduce prin 30 de minute pe zi, cam 5 zile pe săptămână. Sunt studii care arată că mersul regulat reduce riscul de boli cronice, cum ar fi bolile de inimă, accidentul vascular cerebral și diabetul de tip 2, cu până la 35% și riscul de deces prematur cu 30%. Persoanele care merg pe jos în ritm alert 30 de minute pe zi înregistrează scăderi semnificative a grăsimii viscerale și o îmbunătățire a sănătății cardiovasculare în doar 12 săptămâni. Acesta este minimul pe care putem să-l facem. Dar dacă mergem pe jos o oră pe zi, în fiecare zi. Mersul pe jos o oră pe zi, într-un ritm alert, poate arde între 200 și 400 de calorii, în funcție de greutatea și intensitatea mersului. De exemplu, o femeie de 50 de kg arde aproximativ 240 de calorii, iar un bărbat de 80 de kg arde aproximativ 400 de calorii într-o oră. Mă refer aici kilocalorii, dar răspund calorii pentru că este mai ușor. Mai nou, ador să merg pe jos pe bandă pentru că, în primul rând, fac mișcare și îmi îmbunătățesc condiția fizică.
Și un lucru la fel de important, pun banda la biroul meu reglabil pe înălțime și în timp ce fac alte lucruri mai ușoare, citit e-mail-uri, ședințe la care nu am un aport foarte mare, cât stau pe rețelele sociale, cât îmi beau cafeaua, practic merg și fac și altceva între timp. Astfel adun o mulțime de pași și de foarte multe ori depășesc 30.000 de pași pe zi. Eu la 1579 de pași consum cam 520 de calorii și nu simt că fac un efort prea mare. La 31.000 de pași, asta înseamnă undeva la 25 de kilometri și 1000 de calorii pierdute sună și se simte extraordinar. Pentru că este un alt topic despre care vreau să vorbesc, despre importanța echipamentului potrivit. Aici vorbesc strict din experiența personală. Alegerea pantofilor potriviți este esențială. Pantofii inadecvați pot duce la accidentări, cum ar fi unghiile rupte sau fracturi. Eu, personal, am câteva unghii rupte, vinete, deci este îngrozitor să nu porți pantofi de sport adecvați. Încălțămintea sportivă specializată are adesea tehnologii avansate de absorbție a șocurilor, care ajută la reducerea impactului asupra articulațiilor, cum ar fi genunchii, șoldurile, evident în timpul activităților cu un nivel de efort ridicat. Și să nu uităm de bătături, răni și alte leziuni ale pielii și unghiilor pe care tocmai le-am menționat. Așadar, de Crăciun, Ionuț mi-a făcut cadou o pereche de pantofi noi de sport, o pereche de Asics. Nova Blast este un model din 2023, de pe Sport Guru i-a cumpărat, dar deși îmi sunt foarte comozi, am deja niște lucruri de care să mă plâng. În primul rând, se distrug la maxim. S-a rost deja cauciucul de pe margine, arată pur și simplu inestetic, iar liniile acestea de design s-au dus complet culoarea și acum au niște dungi albe care arată extrem de rău. Sunt extraordinar de dezamăgită de pantofii ăștia. Regret foarte mult că i-am ales, dar poate o să am șansa din nou să aleg și cu siguranță aș alege altceva. Sunt extrem de dezamăgită de ei. Aceștia, așa cum îi vedeți, au doar 3 săptămâni și arată așa, fără să-i scot vreodată pe afară. Și credeam că e o firmă de anduranță japoneză, eu mai am o pereche de la ei și s-au păstrat impecabil, pentru că, bine, nu prea i-am purtat. Dar de ăștia sunt extrem de dezamăgită. Și ca să vă faceți o idee, înainte la sport purtam o pereche de pantofi din Decathlon pe care am cumpărat în 2017 și așa se prezintă după 6-7 ani de purtat aproape zilnic. Cei drept nu i-am scos afară, i-am purtat doar în sala de sport și acasă. Modelul este de la copii, a costat 65 de lei și s-au păstrat perfect, efectiv nu au niciun defect. Acum trageți voi concluziile. Mie, de plăcut cum arată, îmi plac foarte mult, dar nu îmi plac așa cu cauciucul ăsta rupt de zici că i-am zdrențărit intenționat. Dar asta are și legătură cu vlogul precedent, pentru că nu tot ce e scump este și bun. Ca să tragem o concluzie pentru astăzi, vreau să vă încurajez să faceți pași mici, dar constant, spre un stil de viață activ. Nu sunt aici să dau sfaturi, nu sunt în măsură, nu mă pricep, dar am vrut să vă împărtășesc puțin din experiența mea personală și parcursul pe care l-am avut eu. Poate, cine știe, cândva ajută pe cineva. Sper ca măcar pe cineva să inspire și să-i dea curaj să facă sport, măcar acasă, dacă nu într-o sală de sport sau nu în natură. Și să știți că nu sunteți singuri. Foarte multe lume se confruntă cu chestia asta când fac sport, când mă apuc, nu am echipament, nu am bani. Astea sunt pur și simplu niște lucruri pe care le vedem doar noi în capul nostru, dar nu cred că există cu adevărat, pentru că mișcarea este absolut gratis. Poți să faci mișcare oriunde și pe loc poți să faci pași. Cred că eu sunt cel mai bun exemplu. Fiecare dintre noi are momente în care nu sunt perfecte, evident. Compromisurile devin uneori necesare pentru a echilibra jobul, pasiunile și sănătatea. Evident că și eu aș face multe schimbări dacă aș putea. Mi-ar plăcea să petrec mai mult timp liber în natură, să merg prin parc, să alerg sau, mă rog, să fac alte activități recreative. Dar pentru moment trebuie să găsesc un echilibru între job, YouTube și pasiunile mele. Așa că fac rai din ce am. Acesta este raiul meu. Un loc unde reușesc să îmbin munca cu pasiunea și să mențin un stil de viață activ, chiar dacă este diferit de idealul meu. Și cine știe ce ne rezervă viitorul. Poate că va aduce schimbări, noi oportunități și experiențe. Până atunci, vă încurajez să vă găsiți propriul rai și să faceți tot ce puteți cu ceea ce aveți. Vă mulțumesc că ați fost cu mine și în acest vlog. Nu uitați să vă abonați pentru a fi la curent cu următoarele episoade și dacă aveți alte subiecte de dezbătut, dați-mi și mie de știre. Până data viitoare, rămâneți sănătoși, activi și fericiți!